Bună, dragilor! Astăzi facem un haul Shein. Mi-a ajuns astăzi acest colet și vreau să-l deschid împreună cu voi, să văd și eu ce se află aici, că sunt foarte curioasă și nu l-am desfăcut încă, așa că e momentul perfect să-l desfacem. Sper să fie ok și să arate ca în poză toate produsele. Avem aici primul produs, care este o fustiță. Vai, ce adorabilă e! Cred că o să-mi fie și bună, deci asta îmi place foarte mult. E super cute. Eu mai am și pe roz, pentru că îmi plac foarte mult fustele de genul acesta. Și asta chiar pot să zic că e ca în poză și are materialul ăla potrivit de toamnă-iarnă cumva. Hai să vedem și hanoracul. Mi-am luat un hanorac după fustiță. Oh, ce drăguț e! Chiar îmi place și ăsta. E super nice. Culoarea nu e chiar aceeași, dar cred că merge, nu? Se potrivesc ele. Acum nu ai cum să nimerești să fie fix aceeași culoare, pentru că e greu. Că, na, nu sunt culorile exact ca în poză. Mi-am comandat și niște ciorapi care trebuia să fie mult mai groși, dar ăștia sunt subțiri, adică în ăștia îngheți. În fine, probabil nu i-am comandat eu pe cei care trebuie. Eu am vrut ciorapi de aia foarte groși, îmblăniți, dar nu sunt îmblăniți, au un material normal. În fine, probabil că sunt ok. Prind bine și ciorapii ăia. Și hai să vedem ce se află aici. Bine, eu știu ce am comandat, dar da. Eu setul ăsta îl mai am și pe gri și pe negru. Și acum mi l-am luat pe maro, pentru că mi-a plăcut foarte mult. Și mi se pare super practic, adică eu le ador, mie îmi plac foarte mult. Și este așa o bluziță și pantalonul, care este așa evazat. Vedeți? Și îmi vine perfect și în lungime, pentru că eu sunt mai mică de înălțime și ăsta e chiar perfect. Și cam asta a fost comanda mea de pe Shein. Să îmi scrieți în comentarii care a fost produsul vostru preferat și dacă vreți să le încerc și să le vedeți. O să fac mai multe haul-uri de acum, pentru că eu tot timpul când îmi ajungeau coletele nu le desfăceam pe video, dar o să încerc să vă arăt fiecare colet care mi-ajunge, pentru că îmi comand foarte des. Așa că poate vă mai inspir și pe voi cu, nu știu, anumite outfit-uri și așa mai departe. Sper că v-a plăcut. Pa!